Delta. Delta Dunării, un triunghi viu alcătuit din apă, pământ, vegetație și faună, autentic paradis terestru în continuă metamorfoză. Pământurile deltei încep și se sfârșesc unde nu te aștepți, șerpuind printre stufuri și părând că abia mai țin sălciile pletoase și pâlcurile de plopi. Necurmată lucrare, care încă n-a rupt cerurile de ape și nici n-a ales uscatul dintre ele, încât uneori aici mai poți simți genunea cea dintâi. Apele deltei, limpezite după desprinderea din marele brațe, pulsează de viață tainică, pătrundem cu sfială și uimire pe drumul comorilor, mai prețioase decât aurul lumii, topindu-ne în simfonia deltei, urmând șerpuirile capricioase ale canalelor, unele adevărate bulevarde de apă, umbrite de două șiruri de sălci și stufi. Legănați în lumea de bazm și vis, parcă pășim pe o corolă de minuni, străvechi întins de ape, pământuri mișcătoare, cer spuzit de păsări, nisipuri și verdeață, ținut locuit cândva de străbunii getici ai neamului românesc. Biodiversitate, geodiversitate, hidrodiversitate, diversitate. De fapt, delta este un complex de delte interioare, brațele ei principale creind propriile lor delte. Chilia, delta tip Mississippi. Sulina, delta tip Tibru. Sfântul Gheorghe, delta tip Vistula. Nici nu-ți poți imagina câte surprize îți pot oferi locurile pe care superficial le crezi deja văzute, cunoscute, de puterea de schimbare a aceluiași peisaj natural. Stuful și papura, izma și bălăriile își recapătă spațiul cu acea siguranță și îndărătnicie ce stau numai în firea lucrurilor fără răgaz. Rai de păsăret, printre nuferi și lintiță nu vezi decât cuiburi de corcodei, de pescăruși, de țigănuși, de elegante egrete albe, negricioși și cormorani și gălbiorii stârci. Se aude o liniște de o mare profunzime, burată doar de foșnetul vântului prin stufăriș și cântul păsărilor. Miraculoasă alcătuirea naturii, cu cerul ei înalt, împânzit de lampioane, ziua cu cohorte zburătoare, ce se întretaie cu norișorii vaporoși, noaptea îmbinându-se cu numărătoarea, bob cu bob, a stelelor atât de strălucitoare, atât de aproape parcă aici. Consecvenți principiului, cum că frumusețea trebuie să dăinuie, nu să fie mâncată, slobozim deseori rara întrupare a celor mai superbe culori, apelor și adâncului care le zămisliseră.
delta stufului, care se mișcă într-un anume fel când este atins de pește. Ape limpezi, cu multă vegetație, în care stă ascunsă știuca. Lansetiștii pot să-și încerce norocul, că și ghinionistul ghinioniștilor va simți brusca izbire a lacomului pește, după care restul depinde de măestria pescarului, tăria firului de nylon sau capriciile mulinetei. Borșul. Borșul de pește, minune gastronomică deltaică, își destăinuie savoarea numai la foc molcom de trestie și cu peștele înfierbântat în apa în care a trăit. Dar decât să-ți înțepenești privirea pe o plută care a uitat să mai tremure măcar, e mult mai profitabil să petreci zborul unui fluture, să numeri culorile unei gângănii, să miroși în țepuc, ori să-ți dai palme. După câteva zile de deltă, reflexul cu pricina te urmărește și în somn. Se spune că satele răsfirate în deltă nasc copii care mai întâi învață să noate și să vâslească și mai apoi să meargă. Pentru temerari, delta oferă oportunități de aventură a cunoașterii, condimentată cu ghirlande de încercări neașteptate, ce necesită efort și curaj, încununate însă de nemărginite satisfacții. O atracție deosebită, prin pitorescul ei, o exercită mulțimea de colibe ale pescarilor, răspândite prin zonele de pescuit, construite în cea mai mare parte din pământ, ceamur, și acoperite cu stuf, iar împrejmuirile acestora sunt realizate din împletituri de nuiele și mărăcini. O mână darnică, risipitoare, lansează pe fața deltei vaste scene de bogății. Stupării, păduri, grădini, pești, păsări, oameni, nuferi. Apoi le strânge, le ascunde și cu aceeași dărnicie aruncă alte chipuri ale bogăției și ale frumuseților. Și tot astfel, la nesfârșit.